Make the ground shake. Unde sunteți, mă, uiți cum îmi place la... Ce, mă? În care am dat unul. Dacă nu, eu luat din viață, bă, da, uite că eu luat. Aveam dovada pe filmare. Ori am eu luat. Ori el am dat una și a murit. În fine. Nu mă, boss. Ura, mă, tii. Pâine. Ai noroc că am lag, de dacă mânesc. Da, mă, de ce fugi? Promă, nu, hai aici, mă. Ce te numiți? Prost. Pro. Unde ești mâncat aici? Dă-te, mă, că dau cu grenă după gura lui să-i fut. Nu, fă, ce prost. Tâmpit om prost. Ha! Nu trăgeam nimic. Bine. Ce lag, omule! Hă. Când puneți filmarea, gata, frate. 9-10 FPS. Încep așa. Ca nebunul. La ora 1. Uite-l, mă! Măi, nu-mi trage, mă. Cam de iută. Am dat box. Nu avem să facem box. Capul la... Se reduce la 15 FPS-uri. Boss. Bun. Sus, mă! Mă, stai, mă. Ce laga! Nici n-am chef să mă joc pe lagul ăsta. Da. Unde du-te, mă, ești? Dai cu sniperul, mă? Dai cu sniperul, frontală! Toți umorăți. Nu. Thanks. Nu, mă, dar nu mai trebuie să mă mor, că nu știu să mă mor și sigur înțeleg. Toți gura mea. Nu pot să joc cu atâtea FPS-uri. Da. Hai, mă, Spider-Man, bun. Am sărit atâta gardă. Și cam atât. Știu că a fost cu episodul, dar nu. Am puțin FPS-uri și nu vedem. Deci cam atât pe ziua de azi. Nu uitați de like, subscribe. V-am pupat. Ciao! Bless!